Doamne! Chat. Blue Tower 300 plus stage. Nu. Ce interviu, mă lasă. Nu, astea nu-s cum era ăla. Eu mai aveam un mod de escape cu tsunami, dar nu știu unde dracu mi l-au băgat. Acum sincer, ăla era modul meu preferat. Start România redeschis. Start România. Start admin redeschis. România redeschis. Și niciun player activ. Vizite 1 plus ca server size server. No server font pentru că nu sunt server. Developer just edgy 6 Floxybane update pe 2 a 7. Suntem pe 2 suntem pe 14 martie. Ok. Update Ruhuden Studio. Nu vreau. Grow pe One Speed Tower. Asta este legenda mea. Mat Tower. Urăsc. Iar obiul ăsta o să-l continuăm acum. Așa vreau eu una cu cea. Sunt la level 411 gen la ste. Nu înțeleg de ce nu mă lasă. Ce-am făcut? Am atins cu părul, cu cocul? Deci nu. Dacă ating un pic, nu mă lasă gen. De ce nu mă lasă? Nu înțeleg de ce nu mă lasă. Uite așa, așa. Nu, dacă... Deci, ce atenți, dacă nu mă lasă, fac așa, uite așa. Dacă nu mă lasă, așa fac. Nu mă lasă! Nu înțeleg de ce nu mă lasă. Da, ia să fac eu. Nu mă lasă. Nu mă lasă. Poate cumpărăm. Hai să încercăm.